Astăzi vreau să vă arăt un pic cum facem tratamentul cu oxalic. E o vreme numai bună pentru tratament, 6-7 grade, vânt înorat afară, se vede. Ce folosesc eu pentru tratamentul cu acid oxalic? Un sublimator de la Sublitec, de la apitec.ro, de la colegul Ciprian Gorea și el apicultor. Dopuri sunt mai bune decât ce aveam eu înainte la sublimatorul făcut de mine. Deci sunt mai bune pentru că are marginea asta mai mare și îți permite să nu te frigi când pui capacul. O mască de la 3M, foarte importantă masca, să aibă indicativul ăsta P3R la sfârșit și codul ăsta de culori, dacă se vede. Ochelarii, da? Ochelarii de scafandru, cred că sunt, da? De scafandru. Îi folosesc pentru că nu-mi plac măștile pe toată fața, că se aburesc. Verificați întâi la mască alinierea supapelor, uite, la măști, foarte important, că altfel mai tragi câte un gât dacă nu sunt aliniate. Așa. Mai folosesc o siringă pe care am preparat-o pentru a doza exact 2 grame de oxalic. Dacă e un pic mai mult, nu contează. Cablu, avem în stupină curent, da, se vede, se duce până acasă cablu, suficient că să facem toată stupina. Bun. Oxalicul, aici e oxalicul, trebuie desfăcut un pic. Bine ar fi să purtați și niște mănuși. O să-mi pun și eu mănușile când fac tratamentul. Deocamdată nu e nevoie de mască, că nu zboară albina. E o temperatură ideală pentru făcut tratamentul cu oxalic. Nu zboară nicio albină. Asta e partea cea mai importantă. Bun. Și acum am pus sublimatorul la încărcat. Abia are ajuns la 150 de grade. Mare grijă, puneți-l și voi pe un pietroi, ceva, nu-l puneți direct pe capace, pentru că se împușcă zincul de pe capace și după aia apare ceea ce se numește rugină. Nici nu vă recomand să-l sprijiniți de capac, da? Pentru că dacă îl sprijiniți de capac, apare iarăși rugina de la oxalic. Oricum, trebuie să aveți grijă la site. Sitele ruginesc mai tare de la oxalic. Dacă site de aluminiu nu e problemă, dar dacă site de plasă zincată ruginesc. Bun. Ia să vedem ce vă mai arăt. Deocamdată să montez un pic stativul pentru filmat. Poate reușesc să filmez și 1-2 stupi cum îi aplic tratamentul. Uite, acum a ajuns la 213, 215, 216. Nu aveți nevoie de un cablu mult prea rezistent pentru că nu consumă decât vreo 250-300 de W, deci nu consumă așa mult. Astfel încât să zicem că aveți nevoie de un cablu gros. Eu așa, la mine așa se nimeri rola. Da, e foarte bun. Mă descurc cu ea. Bun. Cât ia să așez un pic stativul. Așa. Ca să putem filma un tratament. Da? Lăsăm pe filmat. Așa, să mă duc să-mi iau mănușile. Am trecut pe lângă un stup, cel mai păduchios din toată stupina. A scos ceva puiet răcit afară, e și normal. Săptămâna asta nu știu ce face, că săptămâna asta au fost 2 grade. La 2 grade mai crește puiet.
Nu știu dacă e normal. Oricum, el e cel mai păduchios din stupină. Am aplicat tratamente până acum începând din vară cu flumetrină și cu varachet. Asta este al treilea tip de tratament. E bine să mai schimbați din când în când tratamentul, pentru că varoa dezvoltă tahifilaxie, adică se învață cu tratamentul și se învață și nu mai moare. Dacă la acciz organic nu e valabil. La acciz organic se întâmplă să nu dezvolte rezistență. E bine la câțiva ani să mai dați un tratament așa. Ia să văd. Se vede ceva. Hai să-l poziționez mai în lateral. Ăla e un stup orizontal. Avem și vertical pentru comentaci. Cu caturi, cu tot. Gata, i-am pus masca. Verificați centrarea pe față. Cam așa arăt.
consumat tot, după cum se vede. Trecem la următorul. Cam asta a fost tot. Nu știu cât s-a văzut, sper că s-a văzut, foarte rapid merge. Sublimatorul e setat la 230 de grade. Iese mult fum, deci protejați-vă bine. Ce să vă mai zic. Dopurile, după cum ați văzut, sunt noi. Abia acum se tocesc un pic, dar funcționează foarte bine. Da? Tratamentul e foarte eficient, o să vedeți că pică la fel de mult ca la varachet. Să aveți o zi cu spor, vă salut, vă mai arăt. Problema e că la urdinișul la pavilion nu e înălțime destul de mare, pentru că are acele apărătoare pentru zăpadă, pentru ploaie. Sunt foarte utile. Ia uitați, am încercat aici, aveți o mostră de ce se întâmplă cu oxalicul în momentul când ajunge pe o parte solidă. Tratamentul ăsta nu e eficient. Vedeți că mai tot e la urdiniș, așa că preferabil să dați o gaură în spatele stupului. Da, nu știu dacă se vede. Da? Și pe acolo băgați oxalicul în stup. Bun, opresc filmulețul acum că mă apuc de tratament și pe pavilion. Ca un tips așa, nu contează dacă ați depășit un pic doza. Nu există doză, să zicem, depășită la oxalic. Puteți să dați mult, nu o să se întâmple nimic. Da? Doza calculată undeva la 2 grame pe stup. Aici nu cred că s-a atins 2 grame pe stup pentru eficiență. La aia unde n-am putut băga pe urdiniș, dar am rezolvat problema cu o mică gaură și totul e ok. O să revin cu filmuleț cu tipsuri. Vreau să vă arăt acum cum se curăță un sublimator. Da? L-am lăsat încă în priză. O să-i pun niște apă, o să-i torn niște apă acolo și aștept să se scurgă. Da? Fac de 2 ori operațiunea și gata. Mai că trebuie să-mi pun mănușile, că uitați, dacă vă uitați, e plin de oxalic pe mânier. La sfârșit ștergeți bine, că nu o să folosiți mănușul toată ziua. Da. Și ce să vă mai zic despre tratamentul cu oxalic? E foarte eficient. La fel de eficient ca torn apă să se scurgă. Așa. Nu știu cât s-a văzut. Am mai las un pic să se usuce. Și e exact ce trebuie.
Lăsăm să usuce așa un pic. Șterg și mânerul cu o cârpă, să văd unde am lăsat-o, că o avem pe aici prin stupină. O găsesc imediat. Ștergem și mânerul. Dacă putem să-l scoatem din priză să se răcească. Ștergem un pic, îl ștergem de praf de oxalic ca să nu ne creeze probleme pe viitor. Uite așa. Tot. Ștergem și firma. Să vadă. Neapărat bun. Are ce trebuie. Are cablul lung. Dopurile sunt ok. Dopurile le spălați și pe ele un pic la sfârșit. Ștergem bine și lăsăm să răcească un pic. Așa. S-a curățat. Așa. Bun. Ce să vă mai zic despre tratamentul cu oxalic? Păi în primul rând, uite, și dopurile necesită curățare. Să le aplic același tratament. Și o să curăț și siringa de dozare făcută. Uite. Cu asta dau eu, cu burghiul ăsta, dau găuri în spatele stupului. Se vede. Gaura se arde un pic, nu iese albina pe acolo. Dacă vă uitați un pic să o depus și un pic de oxalic la intrare. Următoarea dată trebuie să o desfunzi cu ceva. Nu prea recomand pe pavilion să dați cu oxalicul, să zicem, fără o aerisire bună. Da, cu toate că ai protecții. Mulți nu dau importanță la protecții, cumpără tot felul de porcării de pe internet, care echipurile te-ar salva în caz de inhalezi o gură, două, ci că alea sunt, cum să zic, sunt măști de protecție. Alea nu sunt măști de protecție. Uitați-vă să aibă indicativul P3R, ca asta. Da? Uitați și la codul de culori de la mine. Luați același cod de culori. P3R înseamnă pentru că e bun pentru protejează împotriva pulberilor și vaporilor organici. Deci vă trebuie și pentru pulberi și pentru vapori organici. Oxalicul când dăm cu oxalic, sunt și vapori, sunt și pulberi și din cauza asta voi aveți nevoie de o protecție de genul ăsta. Am trecut pe o altă pereche de ochelari, ca aia se murdărea repede. E bun și ăștia, nu la fel de bun ca aia, dar aia nu mai vedeai nimic după 3-4 stupi. Deși erau foarte buni. Albina zboară în continuare după tratament. Da, cum acționează? Păi se depune un praf fin pe albină. Albina se curăță. Nu vă aștepta să pici totodată. Da, durează până pică. Dar dacă vă uitați un pic bine, uite, să încerc să vă filmez de aproape, o să vedeți albină cum se curăță. Nu știu că se vede. Da? Cu ocazia asta pică și varoa. Da, uitați cum se curăță albina, se vede? Ia, hai să dau mai aproape, uite, se curăță una pe alta.
Se vede și urma de oxalic la urdiniș. Gratiile, din păcate, o să mai ruginească din ele, dar nu-i bai la 4-5 ani, nu-i problemă dacă vă schimbați și voi gratiile. Da. Pentru o eficiență mai mare e ok să puneți în spate, să vă puneți în spatele stupului, să vă puneți în spatele stupului o gaură, să faceți o gaură și pe acolo să băgați substanța. Mai reducem urdinișul că e toamnă și să mai faci un pic de furtișac, mai ales pe căldurile astea, foarte cald pentru vremea asta. Dacă faceți tratament, ia să vedem și păduchiosul ce faceți tratament, 2-3 tratamente în lipsa puietului, vă recomand în lipsa puietului, pentru că nu afectați larvarul. Deci larvarul e afectat de oxalic. Așa că vă recomand pe cât cu putință să faceți în lipsa, uite și un trântor. Asta e un bucfast. Da. Uite, încă mai are un trântor. A intrat acum un trântor. Ceva special la vremea asta. Da, ce o să se mai întâmple? Uite, o să mai găsiți câte o albină care ele la urdiniș nu se mai recunosc după aia din cauza mirosului de oxalic, să mai înțeapă una pe alta. Da, pentru că cred că e furtișag. Da. Nu uitați, se curăță. Am curios să văd dacă vă arăt și ceva cât o căzut, dar trebuie să ridic un stup să verific gratia. Ia, la mască. Să încercăm să punem și uite aici au căzut o gratie. Ia să o punem la loc. Opa. Aici. Așa. Da. Am nevoie de 2 mâini. Reducem urdinișul. Gata. Și înțepat una. Bine că nu mi-o dat la cap. Așa. Mai reducem din urdinișe. Ia uite-le. Da, ăsta zici că are cules, probabil dacă îl deschid e pe vreo 15-20 de rame. Am lăsat vreo 15 rame ultima oară. Era plin de albină. Așa. Asta n-are nimic. Ia să vedem. Mai găsim și câte o albină moartă pe la urdiniș. Uite, se vede urma de oxalic. Da. Nu vă așteptați să pice tot odată. O să pice pe rând, așa, în timp. În timp o să vedeți că pică. Da. Cam asta e tot. Nu știu cât de eficient a fost filmarea. Da. Bun. Vă las o zi bună.